Datorită nenumăratelor amenințări pe care le-am primit pe Facebook, am decis să vin la ambasada Ungariei să schimb cetățenia. Adică am renunțat la cetățenia română și mi-am făcut cetățenia maghiară. Iertem. Adevărul e că mi-e rușine că-s român. Voi sunteți niște țigani. Eu nu sunt mai țigan pentru că eu mi-am schimbat cetățenia. Uitați, haideți să vă arăt că totul pe bune. Am pașaport unguresc. Uitați, nume, tot, să nu se așa. Deci gata, voi rămâneți aceiași țigani care ne faceți de rușine. Numai cerșiți, voi de noi, de unguri, nu auziți niciodată. Că furăm sau facem șmecherii cu carduri sau dăm în cap la oameni. Pe noi toată lumea ne respectă la muncă, oriunde. Asta e, gata. Nici nu mai vreau să aud de voi, sărăcilor, pupincuriști, prăduitori.